Lipsa cabinetelor stomatologice școlare reprezintă una dintre problemele acute cu care se confruntă sistemul de învățământ constanțean de ani de zile. Tocmai din acest motiv, mulți părinți au fost nevoiți să apeleze la sistemul privat atunci când starea de sănătate a copiilor a impus intervenții medicale sau tratament de specialitate, iar acest lucru s-a resimțit cel mai puternic în buzunare. Din fericire, în ultima perioadă, municipalitatea a început să acorde din nou atenția acestui sector, astfel încât în momentul de față sunt disponibile 10 cabinete stomatologice școlare dotate cu echipamente de ultimă generație. Acestea își vor relua activitatea la capacitate maximă odată cu începerea noului an școlar. Cabinetele medicale sunt în momentul acesta toate dotate cu personal medical care așteaptă copiii, bineînțeles mai rar, doar în condiții în care chiar este nevoie, dar personalul este acolo. Aceste cabinete sunt dotate cu materiale și cu dezinfectanți, așa cum prevede legislația. Părinții trebuie să știe că tratamentele și consultațiile sunt gratuite. O să fac o remarcă, mai puțin aparatele ortodontice, care sunt apanajele specialiștilor ortodonți, deci aceste servicii nu se realizează în cadrul cabinetelor școlare, iar copiii, pe lângă cei care sunt în unitățile respective, adică școlarii sau elevii din liceul sau școala generală în care se află cabinetul, pot beneficia de servicii și ceilalți copii care fie sunt locuiesc geografic în imediata apropiere a unităților școlare, fie unde consideră ei că le este mai bine. Tocmai pentru a veni în sprijinul tuturor părinților, cele 10 cabinete medicale deservesc atât elevilor cât și studenților care studiază la o instituție de stat din Constanța. Programul acestora, dar și localizarea lor, pot fi aflate accesând pagina de internet a Direcției Generale de Asistență Socială din cadrul Primăriei Municipiului Constanța. În aceste cabinete stomatologice școlare, copiii pot beneficia de tratamente precum sigilări, detartraje, tratamente carii, extracții dentare, în toate situațiile acestea fiind gratuite.